Vă salut, numele meu este Vladimir și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am să fac un test, o prezentare, o comparație între aceste două scule, și anume între Parkside modelul PPD SSA 20 Li A1, adică scula care în teorie are 6 Nm, și acest impact de la Milwaukee care are, înainte de toate, vedeți că acest acumulator este de 6 amperi. Cei care nu ați văzut clipul, o să încerc să văd dacă merge să-l pun acolo în partea stângă a ecranului. Clipul în care am testat acumulatorii aceștia sunt de pe AliExpress și am testat acumulatorii ăștia în comparație cu acumulatorul de 4 amperi original și a reieșit că acumulatorul de 4 amperi original este mai puternic decât acesta. Probabil cine știe ce celule o fi, clar nu are 6 amperi, probabil are 3 amperi sau știu eu. Adică ca și am testat și în, nu mai știu cu ce sculă, dar l-am testat și în autonomie și a ieșit puțin sub cel de 4 amperi ca și autonomie. Deci, poate 3 amperi jumate sau ceva de genul ăsta are acest acumulator. De aceea n-am să testez cu acumulatorul acesta, pentru că acumulatorul de 4 amperi este cel mai puternic acumulator pe care l-am, pentru că este original, iar acesta este o replică de pe AliExpress. Acestea fiind zise, haideți să dăm drumul la testare. Iar dinamometrică este reglată la 300 Nm. Aici s-a dus. Începem cu Parkside, cel de 4 amperi, încărcat la maxim pe modul B. De tot. Aceeași setare, n-am umblat deloc la cheie. Avem Milwaukee, bateria încărcată la maxim de 4 amperi, este o baterie nouă-nouță, de asemenea și la Parkside, și exact aceeași tubulară am să folosesc. De data asta am setat-o la 340 Nm. Aici nu o să mai insist, că mi se pare că tot merge gol, că nu s-a stricat filetul la prezon. Deci avem doar aceste două prezoane strânse. La fel, bateria maxim, modul B. Aceeași setare, 340 Nm. Aceeași tubulară, bateria încărcată la maxim. Este făcut. Următoarea setare la 360 Nm.
veche. Această parte a clipului a fost defocalizată, de acesta se vede blurat, dar am lăsat totuși să vedeți că într-un final, cu multe chinuri, a reușit să desfacă 360 de Nm. Mai încerc o dată aici. În continuare, cheia a rămas la 360 de Nm. Este pe setarea 3, 4 amperi. Bateria văd că am mai pierdut o linie, deci nu e la maxim. Deci, dacă mai insist un pic, probabil că va desface, dar nu mai vreau să insist. Dacă tot, hai să vedem dacă din această poziție pare că s-a strâns cumva mai tare. Vreau să specific că aceste teste le fac pe răspunderea mea. Vă sfătuiesc să nu faceți și voi așa ceva acasă. Persoanele nu se strâng la asemenea newton-metri și doar pentru teste fac chestia asta și poate voi strica presoanele sau filetul, dar este pe răspunderea mea, repet, și nu vă sfătuiesc să faceți așa ceva acasă. Sunt conștient de ceea ce fac și ceea ce risc. Am setat cheia la 400 Nm, adică maximul acestei chei. Avem în continuare acumulatorul puțin descărcat cu 4 linii, cel de 4 amperi, setată pe poziția 3. Nu am să fac testul și cu cel de la Parkside, am făcut deja în alt clip și o să pun în dreapta sus clipul respectiv, puteți da click pentru a vedea rezultatul. Deci, ați văzut cum stă treaba, acesta a fost testul meu. Părere personală, acest Milwaukee cu acumulator de 4 amperi, pentru că nu am acumulator mai mare, nu am avut nevoie de acumulator mai mare ca să investesc într-un acumulator de 6 amperi sau de unul de 5 amperi high output. Clar, rezultatele vor fi diferite. Cu un acumulator de 6 sau de 5 amperi high output, cred că acumulatorul de 5 amperi high output este un pic mai puternic, îi dă mai multă forță decât 6 amperi, doar că vreau să zic că mi se pare că 300 Nm la prezoane conice pentru jante de aluminiu, 340 de Nm a desfăcut, la 300, acolo la 360 a fost o chestie că s-a strâns un pic mai tare totuși decât ăsta, pentru că abia a desfăcut, ați văzut. O să pun cronometru acum, în momentan nu știu timpii și așa, dar ați văzut pe filmare că s-a descurcat mai greu și Parkside, care cu prezoanele la 360 de Nm când le-am strâns inițial s-a descurcat mult mai bine decât din punctul respectiv, unde o mai participat un pic și Milwaukee la destrângere. În fine, vreau să spun că din punctul meu de vedere este clar că Parkside este mai puternic decât Milwaukee din testele pe care le-am făcut și așa mai departe. Țineți cont că și la Parkside acumulatorul am folosit de 4 amperi, iar producătorul recomandă acumulator de 8 amperi pentru această sculă. Deci, ca idee, eu sunt mulțumit de ambele scule, în sensul că o sculă de 12 V, pentru că am pus o sculă de 12 V, care are în teorie, adică în documentația, în specificațiile producătorului, are 339 de Nm, versus o sculă care are teoretic 6 Nm. Deci vorbim de o sculă mult mai puternică în specificații. Deci, dar care costă mult mai puțin.
atunci, cumva, comparația am făcut-o din cauza că am avut un comentariu care m-a întrebat dacă fac și această comparație și am zis, dacă am timp, de ce nu? Și știu că nu va fi multă lume interesată de această comparație între Milwaukee de 12 volți cu Parsec de 20 de volți, dar m-am gândit că poate sunt mai mulți care totuși vor fi interesați și măcar așa de curiozitate ca și idee. Această sculă, repet, sunt mulțumit de ea pentru că a costat mult mai puțin și totuși are mai multă forță decât Milwaukee, dacă îi să o luăm așa pe partea asta. Și Milwaukee, pentru că este o sculă de 12 volți și cu specificațiile pe care le are, clar s-a descurcat. Adică ați văzut, pe șaibe, pe piuliță normală, pe plat, desface 400 Nm fără probleme. Nu am chet dinamometrică mai mare ca să pot verifica care ar fi maximul pe care l-ar desface, dar mă gândesc că un 450 tot ar desface. Și cu Parsec am făcut niște teste cu o dinamometrică mai rudimentară de 500 Nm și a desfăcut fără probleme 500 Nm după cheia respectivă. Așa că sunt convins că și Parsec desface 500 Nm sau poate și mai mult. Mă refer la o piuliță pe suprafață plană, cum așa este testată de producător, nu pe brezoane, unde există conicitate și frecare mai mare și aluminiu și, nu știu exact care sunt motivele totale pentru care există aceste rezultate, dar diferența de 100 Nm îi pe puțin între testarea pe o șaibă normală și la brezoane. În fine, ăsta a fost testul meu. Dacă v-a plăcut conținutul meu, puteți da un subscribe, un clopoțel să apăsați ca să fiți notificați în momentul când postez ceva nou și o restate cele bune. Zi faină!